Bună ziua, frumoasele mele balanțe! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna martie, etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Începem ca întotdeauna cu aspectul general al lunii, să vedem un pic așa cam care este energia și ce sfaturi putem avea, da? Limite, wow, poate este o perioadă în care te vei simți un pic limitat. Nu vorbim aici doar despre voi, este, atmosfera pe cer este una în care noi, niciunul dintre noi nu ne simțim așa, să zicem, liberi sau că ne merg lucrurile cum trebuie, da? Poate te vei simți limitat. Aici e vorba despre a renunța la, poate unii dintre voi a renunța la anumite limite, poate voi sunteți cei care vă frânați singuri, vă interziceți anumite lucruri, poate fi și asta. Pentru alții dintre voi este vorba despre voi care trebuie să puneți niște limite unor persoane care vă invadează teritoriul, de ce nu? Interpretările pot fi multiple. Hai să vedem cu ce vine această energie. Ok, avem o carte care s-a întors imediat. Ia uite ce s-a întors, asul de cupe și una care a căzut, 9 de spade. Unii dintre voi limitele pe care le simțiți sunt din partea, ca și cum mă simt limitat de viața asta, de univers, ca și cum, doamne, mie mi s-a dat să nu am parte de iubire. Pentru unii dintre voi poate fi acest aspect. Tu simți ca și cum viața ți interzice să găsești o persoană cu care să ai o relație frumoasă, dar e doar nu neapărat o iluzie, e doar o părere foarte bine aici limitativă, da? E cum zice, idei limitative, că nu știu să pun alt cuvânt în momentul de față, pentru că aici avem eliberarea, dezlipirea, dezlipește-te de idei atât de limitante, da, pentru tine. Dacă vorbim despre a te simți despre faptul că cineva te limitează, e posibil pentru unii dintre voi să trăiți într-o tensiune, aș spune, ori cu persoana iubită, ori cu o persoană care voi, într-un fel sau altul, aveți o relație sau aveați. Relația era una frumoasă până la un moment dat. S-a întâmplat ceva și de când s-a întâmplat ce s-a întâmplat e ca și cum ar fi un coșmar în viața ta în ceea ce privește persoana asta. Tot timpul persoana asta te refuză, tot timpul persoana asta spune nu, tot timpul spune nu, nu ai dreptate, nu trebuia să faci așa, dacă nu făceai așa, deci aici este foarte multă anxietate din cauza că tot timpul primești un nu de la acea persoană sau un dezacord, niciodată nu-i de acord. Aici se spune, e turnul aici, da? Rupe paradigma, rupe, da, pune o limită și tu la rândul tău acestei persoane, pentru că nu te poate menține tot timpul, nu ai cum să trăiești tot timpul în aceeași tensiune care îți provoacă atât de multă anxietate pentru că tu probabil taci. Și aici e vorba despre, ei, balanță, pune piciorul în prag și pune și tu limite, pentru că de-aia vorbim de mai multe variante aici, da? În numele iubirii nu poți să trăiești în coșmar. Un alt mesaj pentru alții dintre voi. Trebuie să rupte legăturile cu persoanele care nu își cunosc, hai să zicem, lungul nasului și îți invadează ție sufletul și te face să suferi. Trebuie să înveți să le tai macaroana. Cam asta e. Cred că am mai văzut aspectul ăsta pe la voi în lunile anterioare. Hai să vedem energia ta. Care va fi energia balanței în luna martie?
Cavaler de cupe, vezi, tu ești cu cupa în mână. Mare grijă, pentru că aici dacă vorbim despre luna martie arată ca și cum ar fi o lună în care te vei simți frânat, limitat, așa, și tu trebuie să fii cel care va zice gata, eu m-am săturat, da? Dacă vorbim de o persoană, cum am explicat mai devreme, tu ești în energia cupelor, atenție, prea multă compasiune sau pasivitate, ca și cum lasă, domne, să treacă și asta, lasă că încă un lup mâncat de oaie, cum se zice, da? Nu! Energia ta este una foarte blândă, compasivă, din câte văd. Hai să vedem ce clarificări avem. Rege de monede, trebuie să fii realist, adică e ok să fii empatic și compasiv, dar trebuie să fii și realist. Lumea. Aici e ca și cum tu trebuie să știi când să fii blând. Unii dintre voi poate știți, m-aș bucura să știu, da? Că ați devenit o persoană, hai să zicem așa, sunteți o persoană blândă, care nu-i place să intre în probleme cu nimeni, dar în același timp sunteți și o persoană realistă care vă cunoașteți cumva poziția, da? Adică ați avut atât de multe experiențe în viața voastră încât, Doamne, știu cine sunt, știu să văd și realitatea, știu și cu cine să fiu blând și cu cine să nu fiu. Adică m-aș bucura să știu că mulți dintre voi sunteți în această energie, mi-ar plăcea. Dar dacă nu vă regăsiți în aceste energii, mi-aș dori să încercați să vă observați și să vă întrebați de ce preferi să crezi că ceilalți sunt mai puternici decât tine, de ce preferi să crezi că ceilalți au tupeul să te limiteze și tu nu ai tupeul să le zici că nu, da? De ce întreabă-te de ce nu te poți desprinde de anumite persoane care chiar îți fac rău. Adică sunt anumite întrebări pe care ar trebui să le pui în această perioadă, pentru că tu trebuie să închei un ciclu de creștere a personalității, dacă vrei, o creștere, o dezvoltare personală, da? De la un cavaler de cupe trebuie să ajungi la un rege de monede, care ăsta e realist, e cu picioarele pe pământ, are capul bine mobilat, e serios și știe, domne, când să fie bun și când nu. Da? Cam asta e ideea. Așa că nu aș spune că este o energie în niciun fel rea, să zicem, da? Este o energie foarte bună pentru cei care vor ca lucrurile să se schimbe în viața lor. Hai să vedem iubirea pentru cei care aveți o relație, să vedem care este atmosfera. Okay, nu, au căzut foarte multe, nu vrem atât de multe cărți. Ok, 4 de cupe, insatisfacție, moftureală, cum îi zic eu, analiză foarte multă poate să fie, anumite detalii pe care nu le vezi probabil. Aici e ca și cum iubire neîmpărtășită, 4 de cupe. Hai să vedem mai departe, pentru că aici vorbim despre cupluri. Se poate citi viceversa, să nu uităm, da? 8, ăsta e 8, da, 8 de monede. Da, înțeleg ce vrea să spună. Și 6 de bâte. Aici avem persoane orgolioase, da, care în acest cuplu mă refer, da, persoane orgolioase sau mândre, care nu, ca și cum dacă tu nu faci, eu de ce să fac? Este despre asta. Moftureala despre care vorbeam vine de la faptul că, domne, nu prea mai suntem noi așa ok, da, suntem, stăm acolo, nesatisfăcuți niciunul dintre noi, poate că nu mai există nici, nu știu, foc, nu mai există viață sexuală pentru unii dintre voi, vă dedicați fiecare doar cu munca și cam atât, aș putea să spun. Mândria despre care vorbeam este a nu depune eforturi. Dacă celălalt nu face, eu de ce să fac? Cam asta e atitudinea, foarte greșit din punctul ăsta de vedere. Da. Acum,
Vorbim despre cupluri și în cupluri eforturile trebuie depuse de amândoi parteneri, de ambii parteneri, nu doar de tine sau de celălalt. Pentru că sunt foarte multe persoane care, eu când spun o frază, încep să comenteze, adică să scrie un comentariu și să zică da, știi că n-am cu cine, că păi tot eu să fac eforturi, că nu știu ce, că... Domne, suntem cu capul pe umeri și eu când zic ceva, zic pentru persoanele sănătoase, în relații sănătoase. Eu nu vorbesc despre persoanele care îl au pe Gigi sau pe Vasile sau pe Ioana care o are cu șprițul și cu alte prostii și stați pe degeaba în relații. Nu despre voi vorbesc, voi sunteți o altă categorie, nu comentați. Da? Aici vorbim despre persoanele care nu le mai place în relația lor nici unuia, nici celuilalt, dar niciunul pentru că sunt ei foarte plini de ei așa și mândri, nu vor să facă, domne, nicio mișcare până nu face celălalt. Și aici cine se pune de acord cu cine? A? Unde cădem la o vorbă între noi ca parteneri să zicem, hai domne, ce facem, că nu e ok așa. Ție-ți e bine? Nu, nici mie nu mi-e bine. Ce facem în continuare? Păi nu știu, trebuie să muncim, ziceți voi așa. Ok, și cine începe? Păi eu nu, că eu am făcut mai mult ca tine. Deci trebuie să începem dacă toți sunteți pe acest canal și vreți să auziți lucrurile așa cum pe șleau, așa le aveți, da? Aici, limitele pe care vi le puneți, dacă fac legătura cu ce am văzut în energia lunii, limitele pe care vi le puneți în relația voastră sunt pentru că fiecare are așa, ori stați pe degeaba de mult timp în relația asta și nu mai există șansa să se aprindă nimic între voi și aici trebuie să vină turnul pentru că la ce Dumnezeu să mai stăm, că nu facem decât să trăim un coșmar în relația asta, da? Ori punem mâna și nu mai stăm așa mândri cu nasul pe sus și punem mâna și măcar unul dintre voi să se trezească, că turnul este trezire, și să-l ia pe celălalt așa și să-i zică gata, ți ajunge sau ne ajunge, hai Doamne iartă-mă să vedem ce facem, că noi ne-am iubit, de ce am ajuns aici? Da? Unul trebuie să fie mai deștept ca altul, dacă mai vreți relația asta mă refer. Cam asta este ideea, dacă cred că s-a înțeles bine, nu? Facem terapie de șoc aici pe canalul ăsta. Bun, hai să vedem un sfat pentru voi. Nu vreau să iasă, vă dau timp de gândire dacă vreți să mă înjurați. Întotdeauna este posibil să rescrieți istoria, poftim, nu mai am ce să zic. Important e să nu fim așa, vai Doamne, eu nu fac eforturi pentru că am făcut prea multe și uite un lup mâncat de oaie și mai fă o dată că îl trezești și pe celălalt, da? Cam asta e ideea. Puteți să rescrieți istoria, dragii mei, istoria poveștii voastre. Ori rupeți relația că ajunge cât vă faceți rău, ori, bine, vă faceți rău, stați așa pe degeaba, ori preluați. Aici avem un luptător, da, un războinic, preluați frâiele și ziceți, ia stai mă, că nu se mai poate așa. Stai să-l scot din letargie și pe celălalt, pentru că aici fiecare sunteți în letargia voastră. Da? Și de-aia vorbim despre asta. Hai să vedem. Chasing Word. Două cărți avem pentru voi, Eremitul și Treiul de cupe. Eremitul cu Treiul de cupe nu se pupă nici de la 100 de kilometri. Energia asta cu cealaltă. Când vorbim despre eremitul este o persoană foarte serioasă sau este o persoană foarte sobră, da? Nu îl duce pe el la discoteci sau nu îl duce pe el nu știu unde, că e ca un bătrân așa, chiar dacă ai 30 de ani te simți ca la 60. Nu că persoanele de 60 ar fi bătrâne, dar mă înțelegeți ce vreau să zic, da?
Deci aici ca și cum ai 105 ani și tu ai 30 de fapt. Atenție! Unii dintre voi, așa, personal, hai să mă iau și de voi un pic. Nu, glumesc, dragii mei. Unii dintre voi vă simțiți prea bătrâni ca să mai socializați, vă simțiți prea serioși ca să vă mai duceți la discotecă, de exemplu. Vă simțiți prea maturi, îmi vine să spun, ca să mai stați voi așa la bere cu băieții, să vorbiți despre, nu știu, iubire. Viața privată, interioară, este foarte privată la voi. Nu vorbiți cu nimeni, ca și cum v-ați retras și de prieteni. Ești un singuratic. Și aici trebuie de cope ca și cum viața te așteaptă și tu stai acolo în scorbura ta să faci ce? Asta este ceea ce vrea să ne spună în linii mari această combinație, da? Da, hai să vedem clarificări. 7 de bâte. Limitările alea despre care vorbeam la început. Și se repetă 3 de cupe, poftim. Ce te frânează? Limitele sunt ale tale. Tu dacă n-ai pe cineva în momentul ăsta în viața ta, este pentru că tu ești cel care zice, a, nu, eu nu mai sunt la vârsta la care să mai caut o iubită sau un iubit, a, nu, eu sunt persoană serioasă și ce găsești pe acum în zilele noastre sunt numai dăștia care vor aventuri, sunt foarte multe aici credințe limitative pe care le ai. Nu știu, ce aș putea să mai zic că-ți spui tu singur ție? Îmi e mai bine singur decât, nu știu, să încep. Nu mă mai simt cumva, nu mai vreau, nu că nu mă mai simt, nu mai vreau pentru că limitele sunt ale tale, da? Nu mai mi-arde nici să socializez, adică nici nu mai ies să mă duc cu prietenii, cum am zis mai devreme, la o bere sau la o cafea cu fetele sau de ce nu, la un club, domne, bine, club, nu știu cum sunt cluburile în altă parte, dar noi avem aici pub-uri, de exemplu, da? Te duci la un pub, e o bere, joci un biliard, nu știu, chestii de genul ăsta, mai ales dacă ai o vârstă, adică nu trebuie să te duci la discotecă. Da, eu am fost la discotecă acum vreo 3 săptămâni, de ce nu? Nu mi-a plăcut, că e plin de reggaeton în momentul de față, dar vreau să zic, nu știu, ieși, uite, mai râzi, mai glumești, mai vezi, nu știu, habar n-am, schimbi, mai speli ochii un pic, da? Fă ceva, pentru că ești prea izolat, te-ai închis în tine acolo, într-o scorbură, habar n-am. De ce faci lucrurile astea? Când viața zice, da? Viața zice, haide măi, balanță măi, că ia uite, așa urâtă cum o vezi tu, viața totuși are și partea ei frumoasă. Da, mai distrează-te și tu, mai ieși la lumină pentru că ești prea mult în întuneric. Deci sunt foarte multe de spus. Nu mai vreau să continui să spun, pentru că nu vreau să o luați personal iarăși. Cu toate că eu pare că le spun personal. Eu mă simt într-un fel sau altul, nu știu, mă învrăjbește când văd persoane care refuză viața, de fapt. Refuzați viața aici. Și atât. De-aia sună foarte personal că am ceva cu voi. N-am, Doamne ferește, că până la urmă fiecare își trăiește viața cum vrea. Eu, pe mine nu mă interesează, pe mine doar mă oftică să văd că există persoane care în secolul 21 preferă să trăiască izolate decât și în întuneric, decât să iasă în lume să zâmbească. Da? Pentru că aici n-ai nici zâmbet. Da, nu mai zic nimic. Hai să vedem un sfat. Pentru alții trebuie să cunoașteți pe cineva, în cazul în care sunteți genul de persoane care nu sunt încuiate în casă, o să întâlniți pe cineva, dar nu o să fie cineva pe placul vostru, o să fie o persoană prea așa acră, să o numim într-un fel sau altul,
care nu vă inspiră niciun fel de atracție, să zicem. Și care probabil vine și cu o pretenție, că vrea doar o aventură sau vrea doar o noapte cu tine și atât. Și aici vedem cum îi zici, hai. Hai la revedere, dragă eremitule. Nu te subestima niciodată. Chiar dacă ai 100 de ani, cum am zis mai devreme, nu te subestima niciodată. Viața e frumoasă și la vârsta asta. Sau poate fi frumoasă atât cât tu îți dai voie. Dacă ai credințe limitative, rezolvă-ți-le. Să nu ai dubii niciodată de cât de valoros ești. Cam asta vrea să ne spună acest card. Sfatul pentru tine este ăsta. Nu pot să zic altceva. Cât de valoros sau cât de important. Toți suntem importanți, indiferent. Și toți suntem, nu că importanți, na. Toți avem dreptul să trăim. Toți avem dreptul să avem, să ne bucurăm de viața asta. Nu am venit, viața nu ne-a adus, sau Dumnezeu nu ne-a adus pe acest pământ ca să fim chinuiți, izolați, să trăim în limitări. Nu, am venit să experimentăm și tu preferi să nu experimentezi. Asta e marea ta problemă. Poate te-ai mai iluminat un pic acum, pentru că este despre iluminare. Da? Ok. Carieră, finanțe, job, proiecte, tot ce ține de bănuți. 9 de bâte și aici vedem, nu neapărat constrângeri, dar nu vedem că ești tocmai pe roze. Poate fi tensiune din punct de vedere al stres, poate fi mult stres din punct de vedere și financiar. Poate te chinui într-un fel sau altul să ajungi de la lună, poate fi și asta pentru alții dintre voi. Dar vezi că și nouăle de monede este tot o carte a fricilor, tot 9, un alt 9, interesant. 9 e cartea, este numărul eremitului. Atenție că și aici ai foarte multe frâne din punct de vedere financiar sau material, mă refer. Dacă nu-ți merge bine, 9 de monede este cartea celui care are, care e pe picioarele lui, care se duce acasă și bea o cupă de vin, că e mândru de ceea ce a câștigat din punct de vedere financiar. Și aici ca și cum, nu, tu poți să ajungi la rezultate foarte bune, dar tot te agăți de explicații. Dacă aș avea, nu știu, hai să zic așa o cifră, 5.000 de euro, aș putea să-mi fac o afacere, pentru că aici avem persoana independentă, da? Dacă când o să am, sau dacă o să am, o să fac. Și aici, din nou, vorbim despre o credință limitativă. Frici, foarte multe frici ai din punct de vedere financiar. Și bine, asta nu vrea să-mi spună că trebuie neapărat să te apuci de afaceri. 4 de cupe din nou. Pe de altă parte, există și un fel de, ia uite ce avem aici, as de bâte. Deci unii dintre voi aveți proiecte sau aveți șanse să începeți o nouă, un nou drum din punct de vedere financiar. Însă, din nou moftureală și aici. 4 de cupe este cartea celui care primește ofertă. Aici se vede mult mai bine, da? Aici avem cupa care vine să-i se ofere și nu-i convine, domne, nimica. Aici se vede mai bine, da? Ia uite. Apatic. Aici e ca și cum are nasul roșu, parcă a plâns, zici că a stat așa, ca și cum mie niciodată nu mi se dă o ofertă bună sau cum mi-ar plăcea mie. Există foarte mult
capriciu în această carte. Nimic din ceea ce vine către tine nu-ți place și automat blocaje. Există anumite frâne din punct de vedere financiar, cu toate că tu da vrei și vrei să te mândrești așa că o să ai și o să faci, dar o să ai și o să faci când o să ai 5.000 de euro, de exemplu. Și aici nu e despre asta, aici e vorba despre, ok, ia pune mâna și analizează-te puțin, analizează-ți planurile care le ai și fă ceva. Pentru că dacă tu stai și te agăți de orice prostie pe care ți-o spui singur și nici măcar nu accepti nicio ofertă care vine din exterior, atunci despre ce vrei să vorbim? Da. Poate ai fost independent cândva și poate ți-a fost foarte greu să duci afacerea aia și ai pierdut sau nu știu, nu văd pierderi, dar poate că ți-a fost greu și acum ți-e frică să te mai apuci din nou. Ok, nu zice nimeni să te apuci, eu nu zic du-te și fă afaceri, Doamne ferește. Zic să, în primul și în primul rând, să analizezi foarte bine ce s-a întâmplat în trecut și să vezi sau nu să vezi, să te simți în stare să faci din nou, pentru că aici avem, în ciuda faptului că mi-a fost greu sau mi este greu, aici ce fac este că am forță. Este cartea puterii într-un fel sau altul, nouăle de bâte, da? Este războinicul rănit care a ajuns acasă, e rănit omul, da, dar mai are o bâtă de care să țină și care zice, ok, ce nu mă omoară mă face mai puternic. Asta este fraza acestei cărți, dacă vrei, da? Așadar, putere personală, încredere în tine, poți să faci din nou. Nu mai sta așa să zici când o să am, când o să nu știu ce. Schimbă-ți locul de muncă dacă nu ești ok acolo. Fă ceva, pune-te pe tine aici, pe primul loc, ca și când noi steam că eu merit mai mult. Adică dacă stau într-un job în care mă plătește cu, ce știu eu, că nici nu știu ce salarii sunt. 10 milioane, ca să zic o tâmpenie, că 10 milioane nu e nimic. Stau acolo. De ce stau, domne, acolo și nu accept? Că mai sunt oferte care vin către mine. În loc să stau să mă plâng că nu am bani, caut altă variantă. Nu pot să zic altceva, dragii mei, îmi pare rău. Na, puteți să o luați cât de personal vreți. Eu nu am altceva de zis. Hai să vedem sănătatea. Trei de monede. Pajul de bâte. Și împăratul. Pentru unii dintre voi, din punct de vedere al sănătății, aici vi se cere să contribuiți. Împăratul poate fi figura medicului sau poți fi tu, poate fi energia, da, propria autoritate. Adică tu trebuie să te disciplinezi într-un fel sau altul ca să poți să ai o sănătate de fier, dacă vrei, da? Contribuția, cine contribuie? Pentru că eu nu mă pot duce la vecin să îl întreb ce am eu voie să mănânc sau ce pot eu să fac sau ce, uite, mă doare aia și mă duc să întreb oricine, dar oricum nu fac nimic. Da? Deci aici vorba despre, ok, tu ești propria persoană, cum să zic, tu ești responsabil de ce se întâmplă în corpul tău cu sănătatea ta. Poate sistemul nervos aici trebuie ținut sub control. Poate ești persoană colerică, eu nu am de unde să știu, nu toate balanțele sunt la fel, atenție. Pentru că aici avem un paș de bâte, ăsta e foarte impulsiv, ăsta e sare țandăra imediat. Pleacă, trântește, bufnește, aruncă lucruri prin casă, da? E ca un copil adolescent rebel, ca să ne înțelegem. Aici vreau despre, ok, ce fac eu? Unde sunt eu în ecuația asta când mă apucă nervii? Cine mă calmează? Tot eu trebuie să mă calmez. Tot eu sunt propriul meu stăpân. Eu e autodisciplină. Da? Nu pot să zic altceva. Poate unii dintre voi aveți probleme cu spatele, pentru că împăratul întotdeauna stă pe un tron de piatră și aici vorbim despre probleme la nivel lombar, da? Sau cum se zice, da? Coloana vertebrală poate fi
Nu vă îngrijiți, da? Sunteți irresponsabili, îmi vine să zic. Vă așezați unde o fi, stați cu fundul pe piatră sau ceva de genul, nu aveți grijă să vă îmbrăcați în condiții când e frig afară. Dacă cineva vă zice ceva, nu vă interesează părerea celorlalți. După aia, dacă suferiți și vă plângeți, ziceți că, păi, pe tine te interesează că eu sufăr, dar tu nu faci nimic. Adică sunt anumite chestii pe care nu le faci ok. Da? Cam asta este ceea ce pot să zic. Nu, noi suntem propria autoritate în viața noastră. Noi trebuie să ne asumăm, da, împăratul e asumare. Îmi asum că n-am grijă de sănătatea mea. Degeaba. Zic că da, dar nu fac până la urmă. Ok, hai să vedem. Provocarea lunii sau la ce trebuie să fii atent în luna martie. 6 de monede. Provocarea vine pentru unii dintre voi. Poate fi pe parte financiară sau poate fi pe parte de reciprocitate. Sunteți provocați să existe echilibru între ceea ce dai și ceea ce primești sau ceea ce trebuie să dai și sau trebuie să știi să primești, da? Trebuie să existe provocarea vine pe acolo ca să te învețe anumite lucruri, cu toate că tu ești balanță și știți, există așa o chestie foarte nostimă în astrologie, din ce am observat eu. Există berbeci care, de exemplu, iau așa pe toți la rând, da? Există berbeci care se spune despre berbeci că, vai, Doamne, sunt așa, nu știu, violenți, sunt irresponsabili, cu capul înainte, stă cu capul în gar, bla bla bla, ce se zice despre berbec. Și nu e tocmai așa, există berbeși care sunt extraordinar de responsabili, se țin de lucru sau de muncă și așa mai departe. Taurii la fel, căpoși, nu știu ce, nu știu cum. Da, exact. În momentul în care vorbim despre cineva, cum sunteți voi, da? Voi se spune despre voi că sunteți echilibrați. Ar trebui să fiți. Să ne dați exemplu și nouă, celorlalți care nu suntem echilibrați. Că sunteți corecți, ar trebui să fiți. Totul trebuie să pornească de la voi, dar în primul și în primul rând corecți față de voi, nu față de celălalt. Sau, mă rog, față de ceilalți întâi. Întâi și întâi față de tine. Ești provocat să fii corect cu tine în tot ceea ce spui, în tot ceea ce faci, în tot ceea ce demonstrezi, în tot ceea ce, nu știu, da? În tot. Fii corect cu tine. Hai să vedem. Uite, se confirmă. Regele de spade este și el judecătorul suprem. Este vorba despre a fi corect. În această lună sunteți provocați, dragii mei. Da, dar este pentru a vă fi ca să vă fie bine. Da. Pentru asta, nu e pentru altceva. Și regina de monede. Pentru unii dintre voi este vorba despre corectitudine. Când ceva e corect, trebuie să fie corect. E ca și cum dai cezarului ce al cezarului. Da? Nu putem să zicem sau să credem în reciprocitate, dar să nu o practicăm. Pentru că putem să vorbim cât vreți voi să filozofăm despre cuvântul reciprocitate. Nimeni niciodată nu poate să rămână tot timpul în această energie echilibrată. Mai cădem, mai ne ducem și pe cărări. Important e să vedem la timp. Când ajung să observ, pentru că provocarea vine, observă și vezi ce nu este corect. Dă-i dreptate și celuilalt sau cereți dreptatea, luptă pentru dreptatea ta aici. Este vorba despre niște lucruri pe care, probabil, atitudine pe care tu trebuie să o iei, ca totul să fie corect pentru tine și pentru ceilalți. De-aia am început această etalare cu cartea limitelor. Trebuie să știi că dacă nu există
reciprocitate sau nu știi tu să oferi sau nu vrei să oferi sau nu știi să primești, da? Corectitudinea față de tine în primul și în primul rând. De-aia zic că ești provocat pe partea asta. Fii foarte atent la toate lucrurile care ți se oferă, la lucrurile care trebuie să le oferi tu. Vorbim despre o altă persoană implicată aici. Pentru dintre voi poate fi un cuplu. Vorbim despre un cuplu aici. Când am spus că sunteți mofturoși, dacă nu faci celălalt, eu nu mai fac niciun efort. Dă-i cezarului ce al cezarului, observă și ce a făcut cândva, că poate n-a mai făcut de mult pentru că aici s-a plafonat lumea. Da? V-ați plafonat fiecare dintre voi, da? Ați căzut așa în melancolie, fiecare visa în felul lui. Aici vorba despre asta. Fiți foarte corecți cu adevărat, cu ce se oferă și cine oferă, cine nu oferă. Și să recunoaștem și în celălalt participarea. De-aia spuneam că nu este ușor să trăim, nu avem nimeni, e imposibil, oricât de mult ne-am fi dezvoltat spiritual, oricât de multă dezvoltare personală am făcut, e imposibil să rămânem, nu există zenul. Deci, cuvântul zen, în Europa cel puțin, e prostituat, da, cuvântul ăsta. Ei se dă o altă conotație, ca și cum, domne, ca eu să fiu zen trebuie să fiu tot timpul echilibrat, nu poate să existe sau nu accept să existe nimic rău în viața mea și ne ducem pe o cărare de aia periculoasă în care nu mai avem nici discernământ, nu mai suntem nici realiști și noi că suntem zen. Trebuie să ne auto-observăm întotdeauna, pentru că atunci când balanța nu este echilibrată și devenim, pentru că aici avem stăpâni și cerșetori, să nu uităm în șasele de monede, în momentul în care oscilăm între acum sunt cel care cerșește, nu mi se dă și după aia plătesc cu aceeași monedă când eu mă simt bine, dă-i cezarului ce al cezarului. Da, nu știu, poate am bătut câmpii, îmi spuneți în comentarii. Dar eu asta simt să transmit. Știți că eu mă las inspirată de moment ce vrea să-mi transmită cărțile și cam asta am simțit. Hai să vedem surpriza sau de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în luna martie. Îndrăgostiți și 8 de cupe. Bucură-te că cineva a plecat din viața ta sau e pe cale să plece din viața ta, pentru că aici nu te-a ales pe tine, e ca și cum. Dacă nu te-a ales pe tine sau poate tu nu ai ales pe cineva, nu fi trist acum. Nu contează, bucură-te. Dacă înveți să te bucuri de faptul că nu mai există acea persoană în viața ta sau acel loc de muncă, că nu e vorba doar despre iubire aici, că nu mai există ceva în viața ta. Bucură-te pentru că nu era ok pentru tine. Nu pot să zic altceva, deci e direct un sfat în aceste două cărți. Hai să vedem clarificări. Poate că dacă încă mai exista acel ceva sau cineva în viața ta, probabil că ar fi fost mult mai nasoală, să zicem, viața ta. Cavaler de bâte și 7 de cupe. Da, este vorba despre probabil cineva pe care tu ai idealizat. Aici avem niște cai verzi pe pereți în capul la unii dintre voi. Capul unora dintre voi, că a sunat, chiar că a sunat așa. Avem persoane care au stat cu capul în nori după o persoană care n-a avut nicio treabă. Și nu-i prima oară când văd la voi la balanță așa ceva. Ați visat că ai vers pe pereți cu cineva care
cine știe de câți ani nu mai e în viața voastră. Și aici, ca și cum, bucură-te, trezește-te odată într-un fel sau altul din visele astea, din telenovela care ți-ai construit-o și zi să rămână pentru masă că persoana aia te-a părăsit sau că nu a fost să fie pentru că nu era ce trebuie pentru tine. Ai fi trăit o relație de iluzie, de aventură, aici vedem o persoană foarte superficială, dacă vrei, care probabil te-ar fi înșelat de câte ori ar fi avut ocazia. Deci aici ai scăpat de ceva ce tu nu conștientizezi. Da? Wow! Foarte tare asta. Nu pot să zic altceva. Hai să vedem un sfat sau un mesaj final pentru voi dacă nu mă urâți încă. Vă mai dau un mesaj și vă las. Ok. Dă-ți voie să experimentezi bucuria, viața, avem soarele aici. Eu cred că etalarea asta este foarte mult pentru cei care sunt singuri. Dă-ți voie să experimentezi bucuria, bucuria de a trăi, viața e frumoasă, schimbă chipul. Schimbă chipul, trezește-te la realitate. Aici avem turnul din prima, avem limitări sau condiționări de ale tale, da? Credințe limitative, asta era cuvântul care îl căutam acum ceva vreme, nu pot să zic altceva. Dă-ți voie să experimentezi bucuria vieții. O pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.